Urmărește șirul. După albastru ce pui? Nu. Foarte bine, bravo. Și următoarea? Perfect, mama. Și după verde ce pui? Ce culoare? Minunat, ești grozav, puiule. Nu ești grozav, bine. Nu. După albastru, ce culoare urmează? Albastru, portocaliu. Așa. Și acum, după portocaliu? Ce ai după portocaliu? Foarte bine, bravo. Aici e mai ușor. Ai mov și ai roz. Pune roz. Roz. Grozav, puiule. Următoarea? Ce culoare e? Nu, iubire? Fii atent. Așa, da. Așa, da. Gata, verzi acum, nu ne trebuie. Nu mai ne încurcă. Grozav, puiule. Și următoarea? E perfect, iubirea lui mama, mov. Următoarea? Pune-le aici în pungă. Următoarea? Ce culoare? Nu cred. Urmărește șirul, păpușa lui mami. Acolo, da? Mov și după mov. Ți se pare că se potrivește? Ia fii atent acolo. Nu, iubire, nu. Hai să te ajut. Atunci să punem mov. După mov punem roz. Și acum? Acum? Așa, da. Și continuă. Foarte frumos. Următoarea? Minunat, bravo! Și ce urmează după mov? Uite-te acolo. Nu, iubire, nu te prosti, Nadi. Păi unde? Uite-te în șirul nostru ce avem. Așa, da. Ia vezi, mai găsești? Perfect. Și ce? Urmează? Ce urmează? Minunat, ești grozav. Uite, omiduța asta începe cu roșu, urmează galben. Pune galben. Galben. Așa, după galben ce culoare urmează? Perfect, bravo. Asta e româncă, omiduța asta. Bravo. Ce urmează? Perfect. Următoarea. Nu. Nu, iubire? Hai, uită-te acolo. Scumpule, ai roșu, galben, albastru. Roșu, galben, ce urmează? Nu albastru, pune albastru. Așa, păpușa mea. Continuă. Foarte frumos. Nu? Roșu. Roșu, scumpule. Așa. Continuă. Vrei să vezi ce fac dacă tu greșești. Am înțeles. Uite că nu-ți spun. Să văd cum faci tu. Fii atent acolo. Urmează șirul. E corect? Nu cred că e corect.
După roșu ce urmează, iubire? Așa, nu pune roșu acolo în față. Bun. Și aici? Nu, iubire. Ia fi atent. Fii atent. Ai roșu, ai galben, ai albastru. Ai roșu, ai galben, ai albastru. Acum, ai pus roșu. După roșu, galben, scumpule. Galben. Așa. Și acum? Nu, iubire. Nu, și tu știi că nu e corect. Ce urmează după galben? Asta ce culoare e? Nu, scumpule, nu. No, ți se pare că e corect? Ți se pare că e corect? Fii atent acolo ce culori ai. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, roșu. No, ce lipsește din șirul tău? Nu e corect. Pune piesa corectă acolo. Nu. Nu, iubire. Albastru. Albastru. Acum poți să pui roșu. Și după roșu ce pui? Nu tot roșu. Urmărește-ți șirul. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, albastru. Roșu. Ce punem după roșu? Perfect, bravo! Și după galben? Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben, albastru. Roșu, galben și ce-ți lipsește? Perfect, bravo, ești cel mai tare!